Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt. Eu vreau să fac un tort fără coacere cu 3 feluri de ciocolată. Acum, pentru început ne trebuie așa 880 de grame de biscuiți. Acum, de care aveți? Eu am avut din ăștia simpli. Am topit 100 de grame de unt. Îi pun peste el, peste biscuiți. Așa, peste punem o lingură de cacao. Dacă aveți cu cacao, atunci nu mai puneți cacao. Dar cum eu n-am avut cu cacao, atunci îi pun cacao. Așa. Uitați, cam așa trebuie să arate. Deci să fie firimituri, așa. Nu-i cheesecake, mai bine zis tort cu muz de 3 feluri de ciocolată. Dar se face așa ca fără coacere, cu din astea biscuiți, exact ca... Ok. Noi acum mai pune. Forma mea are 20 de centimetri, adică așa am ales eu să fac. Și punem aici. Așa, și presăm. Întindem ca să fie cam... Dacă nu aveți din ăsta, merge și cu un pahar. Nu se întâmplă nimica. Merge și cu un pahar, că nici ăsta la mine nu merge chiar până la margine, că eu nu-mi trebuie mărgine înalte. Așa. Presăm bine, bine și îl dăm la rece. E atât de simplu și de, cum să zic, cât simplu, cât rapid să face. Numai că avem timpul de așteptare între creme. Dar putem face altceva între timp. Și asta e. N-avem ce face. Dacă vrem ceva bun, ok. Este gata. Uitați, așa arată. Acum eu îl dau la rece până îmi fac primul muz. Și revin. Haideți să vă arăt 150 de grame de ciocolată. Eu am cu 70 cacao. Deci acum de care aveți? Le punem pe baie de amur cu foarte puțin lapte. Deci asta ne trebuie la primul muz. Am pus apă acolo în cratiță ca să... Așa, da, să mă duc să aduc puțin lapte. Dacă nu doriți să puneți lapte, puneți frișcă puțin. Deci nu trebuie neapărat lapte. Deci asta am avut eu, 150 de grame de ciocolată neagră. După aia o să facem ciocolata cu lapte și la final facem cea albă. Deci aia vine sus de tot. Acum haideți că eu o topesc. Eu aici mi-am pus 5 grame de gelatină granule. Am pus-o până o trecut apa. Eu n-am măsurat apa. Am trecut-o am pus până o trecut de ea și am lăsat-o să se umfle. Și după aia vă arăt mai departe. Stai să-mi pun să urmeze astea cu lapte. Deci o să-mi bat eu frișca. Mi-am întors vasul ca să n-am strop de apă. O să bat frișca, dar nu o bate tare.
Numai să se topească ciocolata și trebuie puțin, deci dacă e fierbinte, să o lăsați puțin să se răcească, să nu o puneți așa direct în ea. Haideți că revin și vă arăt. Haideți să vă arăt acum. Eu am frișcă din asta de 30. O pun aici, o batem. Dar nu o batem de tot. Deci nu o batem să fie tare ca cum să o punem. 200 de mililitri. Deci de frișcă. Și o mixăm. Atât. Deci o lăsăm deoparte mixerul. Acum eu o să-mi iau de aici, trebuie să-l pun eu într-un bol, să vedem dacă pot aici. O să-mi iau frișcă de aici și o să bag peste ciocolata caldă, ca să cât de cât să o aduc la temperatura lui frișcă. Ops. Vedeți? Acum mai bag puțin. Vedeți ce fain a ieșit? Da, să-mi iau așa vrățel. Și acum o încorporăm aici peste frișcă. Așa. De ce n-am luat eu o paletă? Nu știu, dar m-a apucat cu lingura. Uitați ce fain arată. Acum punem gelatina la topit puțin, deci nu o topiți, să o fierbeți puțin, ca să putem să o punem peste ciocolata asta. Uitați ce fain a ieșit. Vedeți? Și acum punem gelatina și revin. Uitați, așa arată gelatina. Acum noi luăm din cremă și punem în gelatină, ca să nu fie fierbinte sau așa, să se încorporeze cu crema. Uitați, așa. Și o punem aici peste cremă. Amestecăm bine. Și ăsta e muzul nostru de ciocolată cu neagră, cu 70% grăsime. Așa, mă duc să aduc forma de tort cu biscuitele. Mi se pare că e prea... Acum așa o las, că e prea încolo, dar nu contează. Și punem peste. Și acum până ăsta se întărește, noi nu avem ce să facem. Putem, când vedem că începe să se întărească, deci cam o jumătate de oră trebuie, cât de cât, ca să nu se combine
cremele între ele, știi? Până atunci ne spălăm, ne pregătim ciocolata cu lapte. Mă așteptam să iasă mai închisă un pic, dar văd că nu a ieșit. Că dacă am avut din aia cu 70, dacă puneam din aia lantă, nici atât nu era. Dar în fine. Acum să fie bună la gust. Dăm la rece. Vedeți? Dăm la rece și revin. Eu vreau să șterg aici, știți de ce? Că o să vină ultima aia albă și să nu... Și revin. Haideți să mixăm acum cea de-a doua cutie. Deci total 600 de grame de frișcă ne trebuie. De la fiecare strat ne trebuie 200. Sper să vedeți. Atât, nu mixați mai mult. Acum luăm din crema asta, din frișcă și punem peste ciocolată, care am topit-o înainte. Amestecăm bine până se face lichidă. Ca să nu o punem așa fierbinte peste. Așa, și o turnăm aici. Ok. Să-mi iau un șervețel, că am dat acolo pe dulap și pe ăsta și mă enervează. Așa. Și încorporăm bine. Deci o să fie diferență, că asta e mai deschisă. Acum eu mă duc să topesc gelatina un minut, nici un minut, o secundă și vă arăt. Așa, sper că vedeți. Acum punem din cremă aici. Peste gelatina. V-am zis numai să nu fierbeți. O secundă, deci atâta lăsați la microunde, nu mai mult. Așa și punem peste. Uitați ce bine arată. Ei, e subțire. V-am zis că să nu vă speriați că e subțire, că ea se va îngroșa.
La rece ea se va îngroșa. Haideți că mă duc să aduc tortulețul. Să vedem dacă ni s-a întărit. Uitați, pun degetul. Deci nu se mai... Acum puneți paleta așa. Ca să nu meargă direct pe... Atunci... Poate nu v-am spus la ăsta. Eu am pus la topit la ăsta 200 de grame de ciocolată cu lapte. Deci normal cam 150 trebuie, dar eu am pus 200 că am zis că asta na, cu lapte, aia măruie știu că se întărește, dar asta cu lapte mi-e frică. Ok. Acum îl băgăm la rece și continuăm cu cea albă. Haideți să continuăm și cu ultima cremă. Ar fi și cazul. Asta mai gata, e înghețată. Că am băgat-o în congelator ca să fie rece, rece, să se bată bine. Și mai gata, o înghețat. Dar nu e mai. Că imediat își dă ea drumul. Când o mixăm. Haideți să mixăm. Gata! Mi-am stropit pe aici tot. Acum eu am topit ciocolata albă, dar eu vreau să bag puțin colorant din ăsta alb. Că pe mine mă enervează că nu e așa, iasă tot timpul galbenă crema. Ca untul. Și de aia vreau să bag puțin colorant alb ca să o facă mai albă. Nu prea așa de calitate, cred că ăsta, da. Nu trebuie să tai eu mai... Uite, acum iasă mai bine. Uite, acum a ieșit mai albă, mai faină. Asta e faină când e albă la ciocolata albă. Nu știu de ce iasă. Acum bine, nici ciocolata mea nu-i de calitate. Băgăm frișcă. Deci 200 de frișcă am folosit. Deci 200 de grame la fiecare porție. Normal ciocolată trebuie câte 150 de grame, dar eu la aia cu lapte am zis să nu mai îmi rămână, am băgat 200, deci 2 table din alea de ciocolată. Zic, las că o bag toată, că chiar dacă iasă un pic mai groasă, nu contează. Dar normal așa vă trebuie. Câte 150 de grame și câte 5 grame de gelatină pentru fiecare porție. Ok, acum o turnăm aici peste. Ați văzut că zahăr n-am folosit deloc. Numai ce are ciocolata, atât. Zahăr n-am folosit. Acum asta nu mai avem nevoie. Pentru că ciocolata e destul de dulce. Uitați ce fain ai. Așa.
Acum mă duc să topesc gelatina și vă arăt. Haideți să vedeți. Deci v-am zis, la gelatină să fiți atente. Restul n-aveți ce să greșiți la rețeta asta. Numai să nu fierbeți, că atunci nu vi se încheagă. Și e păcat de material. Vă spun că am pățit și eu. La început, cine o știut? Adică cine o știut? Eu m-am gândit că nu. Dar oricare, și aia la foi și asta, tot aia e. Așa. Haideți să amestecăm acum. Acum ea se subțiază de la gelatină, dar imediat își revine. Deoarece frișca mea a fost foarte rece. Am zis că era aproape congelată. Eu am băgat, de la început am băgat pe toate trei și n-am scos-o. Ok, mergem să aducem tortul și continuăm. Uitați, vedeți? S-a întărit. Asta nu pot să torn, că nu e așa subțire, că s-a închegat foarte repede, că a fost frișca rece. Deci așa vă trebuie o tavă, ca să vă iasă așa de înalt, să-l faceți discul sau tavă, dacă aveți, de 20 de centimetri, 18-20. Deci cam așa. Este să încercăm să-l aranjăm cât mai frumos. Haideți să vedeți, să iau. Racletă nu pot din cauza racletă din cauza cercului, să aranjez cu racleta. Asta-l căutam eu. Asta-l căutam eu. Dacă doriți, puteți să-i puneți și glazură. Cum doriți. Mă enervează că nu pot să îl fac. Cum vreau eu. Aici am și ăla ce se învârte acasă. Dar nu mi se leagă de mâini să-l aduc. Ok. Acum eu șterg aici cât de cât. Și o să pun folie din asta transparentă și până mâine îl lăsăm la stabilizat.
Până mâine nu ne atingem de el. Normal, bine, că te-ai prins. Normal cam 6 ore, cam așa trebuie să stea. Acum ăsta mâine o să mi se lipească. E bun, nu contează. E bun. Ok. Și mâine continuăm. O să vă arăt eu decorul. Haideți, dragilor, să vedem ce avem aici. Desfacem cercul și să desfacem. Nu prea îmi place mie să mai pun folie din asta, mai bine pun hârtie, dar acum am pus folie, că mai bine cu hârtie de copt nu se lipește așa, dar văd că merge. Uitați ce bine arată. Vedeți? Super, super, super. Acum v-am zis, ciocolata asta lantă nu e așa de neagră, m-ar fi plăcut să fie mai neagră, dar mai negru de 70, eu am zis că e bine, 70%. Eu am zis că e bine, dar văd că nu. Nu mi-e face că parcă văd că o stric. Eu mi-am topit aici puțină ciocolată, dacă nu s-o fi întărit. Să vedem. Așa, mi-am topit aici puțină, că nu vreau să-i fac numai așa, foarte puțin. Pe jumătate. Da, haideți că îi fac pe tot, că asta e faină ciocolata. Așa. Uite, puteți să dăm și aici. După aia șterg farfuria. Ok, atâta, nu mai pun mai mult. Acum, eu am bombonele din astea mici. Și ca să fie mai de efect, să văd dacă pot să tai în două. Care merge, care nu. Pun una întreagă și una jumătate. Și le-am adus de la frig ca să fie mai moi, dar tot așa, stai să mai caut una să fie tot maronie. Albă. Așa vreau să-i fac un decor simplu. Ce repede s-a întărit ciocolata. Vedeți dacă a fost rece tortul. Dacă aș mai nimeri cu una albă. Am nimerit-o. Hop. Maro. Bilă.
albă. Și cam atât. Îl arată super. Uitați ce fain arată. Foarte repede s-a întărit glazura. Am pus ciocolată și am pus puțin ulei, dar totuși s-a întărit repede. Și pe farfurie. Haideți că eu vreau să-i fac o poză și după aia o să vă tai să vă arăt. Uitați, așa arată și de jos. Acum nu știu cât se vede de bine, dar eu zic că arată minunat. Super fain arată. O să vă tai secțiune să vă arăt cum arată în secțiune. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Deci asta e secțiunea. Sper să încercați această rețetă, dar a ieșit delicioasă. Ați văzut cât de alb a ieșit ganajul, musul de ciocolată albă, dacă am pus colorant, ce fain a ieșit. Alb, alb. Vă mulțumesc și vă doresc o zi minunată. Bye, bye!